Mulțumesc, doamna președinte. Astăzi, declarația politică, guvernul de coșmar Cioloș visează la un nou mandat. Dragi colegi, dragi români, acum că tot s-a anunțat oficial mariajul dintre Partidul Național Liberal și Guvernul Cioloș, prin intermediul purtătorului de cuvânt al Guvernului Democrat, doamna Alina Gheorghiu, putem să facem anumite judecăți de valoare la care să aibă acces și românii, cărora li se va cerși votul în 11 decembrie 2016. Suntem la un an de la preluarea puterii de către elemente de eșalonul 4 și 5 de la Bruxelles. Dacă au avut ceva în comun cu această țară, nu știm exact. Probabil la această întrebare o să răspundem cu toții la alegerile din decembrie. Ceea ce știm însă sigur și este ușor de demonstrat, că pacea socială a fost tulburată atât de profund, încât din nou categoriile socioprofesionale au ieșit în stradă pentru apărarea unor drepturi garantate. Au protestat transportatorii din cauza zugrumării activității de transport din România, o țară în care RCA-urile sunt greu de plătit, chiar și de către cele mai bogate companii străine. Au protestat sindicatele din sănătate din cauza condițiilor improprii din unitățile medicale, din cauza supra-solicitării din sistem, supra-solicitări care au dus la victime. Au protestat sindicatele din învățământ din cauza neaplicării legii salarizării unice. Au protestat fermierii din cauza întârzierii nejustificate a subvențiilor din agricultură. Au protestat sindicatele din justiție și sistemul penitenciar din cauza condițiilor inumane din penitenciare, cât și din cauza neaplicării unor acte normative față de categoria profesională a judecătorilor. Au protestat pacienții pentru împiedicarea scăderii prețurilor la medicamente cu 35% pentru medicamentele care nu mai au patent. Au protestat românii pentru proiectul de lege scăpat din laboratoarele tehnocrate și care viza măriri de taxe fiscale și parafiscale. Dar oare cine nu a protestat? Putem spune că acestui este bilanțul politic al guvernului tehnocrat. Un bilanț de care suntem avertizați că o să-l moștenim ca fiind un veritabil testament politic. În timpul guvernării politice PSD-ALDE, guvern condus de Victor Ponta, pacea socială era restabilită, categoriile socioprofesionale nu se ocupau de proteste, ci se regăseau exact acolo unde fiecare profesie o cere. Profesorile catedră, medici în spitale, polițiști în misiune și agricultorii pe câmp. Dragi români, față de realizările guvernului Cioloș, în ghilmele spus, care se visează din nou la butoane în birourile călduțe din Palatul Victoria, în baza faptului că memoria colectivă nu poate fi chiar atât de scurtă, m-am gândit să rezum anumite aspecte legate de viața socială de până în toamna anului 2015, pentru ca noi românii să putem face o comparație în deplină cunoștință de cauză atunci când vom vota pe 11 decembrie. Astfel, în timpul guvernării Ponta, s-au reîntregit salariile bugetarilor, în comparație cu tehnocrații care visau la noi tăieri. A crescut salariul minim pe economie cu 30%. S-au indexat pensiile la același nivel cu rata inflației. S-au redefinit clar categoriile vulnerabile care pot beneficia de ajutor suplimentar pentru plata facturii la energie, măsură aplicată la peste 24.000 de familii. S-au reziliat contractele cu băieții deștepți din energie, clienți politici ai PDL, actualul PNL. S-au finalizat lucrările la gazoductul Iași-Ungheni. S-au ajuns la un nivel de 60% absorbția fondurilor europene și au fost deblocate toate cele 5 programe operaționale blocate prin incompetență de administrația BOC, tot guvernul PNL. S-au desconspirat și anihilat jaful de la Poșta Română. S-a combătut evaziunea fiscală la comerțul cu produse petroliere. S-a desconspirat jaful de 1 miliard de euro de la Hidroelectrica. S-a animat programul Prima Casă. A fost redus TVA-ul pentru produse alimentare de la 24% la 9%, cât și cota de TVA generală până la 20%. S-au redeschis 17 spitale închise de administrația coruptă BOC. Dragi români, suferă comparații realizările guvernului condus de Victor Ponta, PSD-ALDE, cu guvernul Cioloș? Noi spunem răspicat că nu, deoarece realitatea ne confirmă acest lucru.
Și nu înțelegem cum poate fi susținut pentru un nou mandat un premier care acum 2 săptămâni declara că nu dorește să facă politică. Și atunci firească întrebarea, cum poate să conducă un guvern politic un personaj care nu dorește să facă politică? Mai mult, diriguitorii din Modrogan ne amenință cu ample mișcări de stradă prin care, cu ajutorul unei acțiuni de manipulare instituționalizată, să convingă populația Bucureștiului de necesitatea unui guvern tehnocrat aventurier. Evident, această mișcare de forță nu se va putea face decât prin blocarea străzilor din București, în totalul dispreț al locuitorilor acestui oraș, pentru care minciunile tehnocrate nu mai valorează nici cât o ceapă de gerat. Concluzia, suntem în fața celei mai sinistre glume anunțată de purtătorul de cuvânt al guvernului Cioloș, doamna Alina Gorghiu, o glumă sinistră care poate deveni un coșmar pentru români, mariajul dintre PNL și guvernul Cioloș. În speranța că judecata de apoi a românilor este corectă, vă mulțumesc, Sorin Avramea Coban, deputat de Iași.